Ionel s-a furișat din casă și s-a dus la moșul său Vasile ca să fure niște cireșe. Nina nu s-a prins. în sine, cum să facă ca să nu-l prindă? A intrat el în casa omului și prefăgându-se a cere pe Ion, zvărul său ca să se ducă la scăldat. Nu e casa, Ion. S-a dus cu moșul tău Vasile, sub cetate, la o chiuă din Codrici, să aducă niște sumani, căci în zilele noastre mare nevoie ajung de ele. Zice, mai sus la Marioară, căci trebuia să vă spun că la humuiește și fetele, și băieții, și femeile, și bărbații. Ion se rugă mâna mătușei, luându-și ziua bună, prefăgându-se că se duce la scăldat. Apoi, dar mai rămâi sănătoasa, mătușă Marioară, vorba de zinioară. Și-mi pare rău că Ion nu e acasă. Că tare a vrut avea plăcere să ne călăm împreună. Dar în gândul său... Dar am nimerit-o. E cam nimerit-o. Și dacă nu veni de capă, și mai bine ar fi. Ionel? Eu știu ce-n minte. Dar... Voi ați pierdut notele. Ca să faci cum ați făcut. Cum să se coboare că jos era păpădină și era... Hai, tu lucrează. Aici? Ionel nimerite în copacul omului. Iată că-și mătușa Mărioara la tulpina cireșului. Aici te scăldatul, mai cheamă-te! Popoară ce joi că te dau eu! Zice mătușa Mărioara. Făcând să se coboare că jos era prăpădire. Mătușa Mărioara a început a trage cu bulgări în el, zicându-i: Săturatele de cireșe! Dar Ionel s-a coborât jos din copac și a început a fugi. Trebuie să te prinde! Să rup cireșul. Iar din urma lui mătușa Mărioara mai să pună mâna pe el, s-a împiedicat de o stângă și a căzut jos. Stai gardul, Maxim. Ionel se duce acasă și Stai gardul. a fost punită. Se duce acasă, chipul. Ei, la mătușa Mărioară. Nu, la dânsul, la dânsul. Întâi seara Moș Vasile cu fiul său au venit la Ionel. Chemându-l pe tatăl lui Ionel ca să-i spună ce le-a întâmplat. După ce... Vă răspuneți-mi ce le-a întâmplat? Na, scoate-te de cireși! Să știi că de acum ți-ai mâncat lichirie de la mine, fulguratului. Oare mult se strică tine că mă plătiți de urma ta? Iată ta Ion a rămas rușinat și respins de tot.